Tatălui și-a Fiului și-a Sfântului Duhamin. Mielușeaua Ta, Iisuse, Agata, strigă cu glas mare, pe Tine, Mirele meu, Te iubesc și pe Tine căutându-Te mă chiniesc și împreună mă răstignesc și împreună mă îngrop cu botezul Tău și pătimesc pentru Tine ca să împărățesc într-un Tine și mor pentru Tine ca să vies pentru Tine, ci ca o jerfă fără de prihană primește-mă pe mine ceea ce cu dragoste mă jerfesc Ție. Pentru găciunile ei, ca un milostiv, mântuiește sufletele noastre a cinsti nevoințele și luptele sfinților mucenici cu cernic lucru se arată bine plăcut lui Dumnezeu și de mult folosit sufletelor noastre pentru aceasta, adunându-ne în de laudă, să cinstim pe Fecioara Agata, vlăstarul Siciliei, zicând, bucură-te, Sfânta Agata, Fecioară Mucenița lui Hristos! pe cât va fi cu putință să lăudăm din dragoste duhovnicească, muceniceștile nevoințe ale fericitei Agata, cuvinte de laudă, aducând la pomenirea ei și zicând, Bucură-te, mireasa lui Hristos, bucură-te a fecioarelor, podoaba aleasă, bucură-te odor al cetelor celor de sus, bucură-te stea luminoasă a cerului. Bucură-te, rază frumoasă a bisericii, bucură-te, tuturor creștinilor, bucură-te, tămăduitoare bolnavilor, bucură-te, apărătoare cetății tale, bucură izvorătoare de minuni, bucură-te, grabnic sprijinitoare a celor ce te roagă, bucură-te, izbăvitoare a celor năpăstuiți, bucură-te, risipitoare de vrăjmași, bucură-te, Sfântă Agată, Fecioară Mucenița lui Hristos! auzând fericită fecioară de învățătura lui Hristos, a aprins de dumnezească râvnă și trecând cu vederea bunul său neam și bogăția cea vremelnică a început, mai înainte a se pregăti pentru pătimirea cea pentru Domnul cântându-l Aleluia. Trecând cu vederea slava lumii și într-un nimic socotindu-a a intrat de bună voie în nevoința mucenicească, de a cărei merime de suflet minunându-ne cântăm, bucură-te ceea ce pentru Hristos ai părăsit toate cele veselitoare ale lumii, bucură-te ceea ce de bună voie, mergând spre pătimire, vitează, ți se-ai arătat. bucură cea ceea care nu te-ai înfricoșat de cruzimea tiranilor, bucură cea a cărei vitejie vrășmașul diavol a fost nimicit, bucură-te ceea a cărei frumusețe dregătorul s-a mirat, bucură-te ceea de a cărei îndrăzneală el nu putea răspunde, bucură-te bucuria îngerilor, bucură-te strălucită prăznirea oamenilor, bucură-te alungarea diavolilor Bucură-te o sândire a închinitorilor de idol, bucură-te credincioasă întărirea creștinilor, bucură-te cinstită o crătire a fecioarelor, bucură-te sfânta Agata, fecioară mucenița lui Hristos. Cunoscând chemarea sa la nevoința mucenicească, fecioara Agata a poruncit slujilor să o aștepte și intrând în cămara sa și a ridicat mâinile, la rugăciune zicând cu bucurie Iisuse Hristoase, Tu singur știi dragostea și voința sufletului meu, dăm și ajutorul Tău ca fiind biruitoare în patim să-ți cânt aleluia. Primind putere de la Stăpânul Hristos fericită, ai mers la pătimire bucurându-te și biruind, pe cel cu multe me meșteșuguri, de dreapta lui Hristos ai fost încununată, drept aceea și noi minunându-ne îți cântăm. Bucură de ceea ce pe Quintilian l-ai rușinat, bucură te ceea ce mai înainte de pătimire ai adus Domnului rugăciun cu lacrimi. Bucură de cea care cărei rugăciune într-un miros de bună mireasmă Hristos a primit-o. Bucură-te ceea ce spre chinuri ai fost însoțită de cetățenii și cunoscuții tăi. Bucură-te cea care cu vitejie de suflet mergea la pătimire. Bucură-te ceea ce te-ai grăbit a pătimi, nădejdea punindu ți în Dumnezeu. Bucură-te ce a întărit în chinuri de Domnul Isus. Bucură-te iubitoarea mirelui ceresc. Bucură-te ceea ce pentru el chinuri cumplite ai suferit. Bucură-te ceea ce ai primit în schimb împărăția cerurilor. Bucură-te ceea ce mire pământesc nu ai voit. Bucură-te ceea ce pentru mirele tău ceresc ai primit a muri. Bucură-te, Sfânta Agată, Fecioară, Mucenița lui Hristos! Mergând pe calea pătimirii prea cinstită Agata, ți s-au dezlegat sandalele și punând piciorul pe o piatră ca să le legi, nu ai mai văzut pe nimeni din cetățenii săi, că toți lăsându-te s-au întors, atunci ai lăcrimat și suspinând cu dâhul cântai lui Dumnezeu, aleluia. Văzându-te părăsite de toți cunoscutii tăi, te rugat pe cale zicând atât puternice, Doamne, pentru cetățenii mei, cei ce nu au crezut că pentru tine voie să pătimesc, arată o minune la locul acesta și în data a crescut un măslin sălbatic, fără roadă, care închipuia pe cei fără de roadă și toți care au văzut minunea te fericeau cu graiuri ca acestea. bucură de ceea ce nesilită de nimeni ai mers spre pătimire. Bucură-te rugătoare pentru încreștinarea cetății tale, bucură te ceea ce ai fost dusă la o femeie păgână bogată, anume Afros Afrodisia. bucură te ceea ce ai răbdat cuvintele amăgitoare ale celor cinci fiice ale ei. bucură te ceea ce nu te-ai lăsat înșelată de laude și cinstiri. bucură te cea neînfricoșată de amenințări. bucură te ceea ce te-ai ferit de ospețele, cântările și dansurile arcătuite într-un ispitirea ta. Bucură-te, mireasa lui Hristos, care nu te uitai. La acestea, bucură-te ceea ce aveai mintea și gândul întemeiate pe piatra credinței, bucură-te cea nedespărțită de dragostea lui Hristos, bucură-te ceea ce ai lipădat cuvintele lor înșelătoare, bucură-te ceea ce ai rămas neclintită ca un diamant, bucură-te Sfânta Agată, Fecioară, Mucenița lui Hristos. Stând întemeiată pe Hristos, piatra credinței răspundeai păgânilor zicând, desfătările lumești sunt ca ploaia care, precum spune Dumnezeescul cuvânt, lovește în casa care are temelie pe piatră, pentru că eu pe piatra lui Hristos, având întăria mea, voi aduce cântarea Aliluia. Văzând acea femeie af afrodisia pe cea tare și nemișcată în credință, a mers la dregător și a zis, mai lens ne este a piatra decât a o depărta pe ea de la Hristos. Atunci, chemându-o pe Sfânta Agata la, judecată, cu iuțimea o înfricoșa, iar noi cu laude o fericim. bucură de ceea ce înaintea împăratului pământesc ai stat, bucură de ceea ce ai răspuns că ești roapa lui Hristos. bucură de ceea care ai zis acesta este bunul meu neam, adică a mărturisi pe Hristos. bucură de ceea ce ai spus în liberă alege adevărul, bucură de ceea ce te-ai făgăduit a sluji lui Hristos, bucură de ceea ce ai zis împăratului rob al pământului, bucură-te mustrătoarea relei credințe, bucură-te ceea ce nu te-ai temut de, de, mânia păgânilor, bucură-te ceea care nu ai vrut să te, a te închina lemnelor și pietrelor, bucură-te ceea ce strigai că idolii nu sunt Dumnezei, ci locașuri ale demonilor, bucură-te văditoare în înșelăciunii păgânismului, bucură-te ceea ce ziceai ca psalmismul, asemenea idolilor să fie cei ce se, ce se închină lor. Bucură-te, Sfânta Agată Fecioară, mucenița lui Hristos! Privindu-te, dregătorul, pe tine tânără, prea frumoasă, cu cuvinte dulci, ți-a zis, Ascută sfatul meu cel bun, o fecioară, și adu jertfă împreună cu noi. Dar fecioară cea sfântă cu înțelepciune i-a răspuns, Rămâi tu cu zeii tăi, iar eu, aducându-mă jertfă lui Hristos Dumnezeu, voi cânta lui Aleluia. Din porunca de dregătorului, tăindu-ți-se pieptul și în temniță fiind, Aruncată la miezul nopții, o lumină mare a strălucit și un bătrân încuvințat, având doctorii. În, mâ în mâini voiate te mădui, dar tu ai răspuns, mai bine este mie a muri decât să a ți îngăduia te atinge de trupul meu. Atunci Apostolului Hristos, Sfântul Petru, bucurându-se, te-a lăudat zicând, bucură-te, feceară mai tare decât diamantul, bucură-te, piatra aleasă și cinstită, bucură-te, cea care cu bărbăția ta mirarea îngerilor te-ai făcut, bucură-te, cea ce prin răbdarea ta rușine diavolilor și groază le-ai adus, Bucură-te ceea ce tainică ai fost crătită de Apostolul Domnului. Bucură-te cea la care trimis a fost de Hristos să te vindice. Bucură-te ceea ce asemenea marelor pătimitori pentru Evanghelie te-ai jerfit. Bucură-te cea a cărei nevoințe Hristos le-a primit. Bucură-te cu nună prealeasă, fiindu-ți pregătită în raiul desfătării. Bucură-te ceea ce prea frumoasă comoară ți-a adunat în cerul. Bucură-te a panormului, o, draslă sfântă, bucură-te cea tămăduită în chip minunat, bucură-te sfântă agătă fecioară mucenița lui Hristos, văzându se pe sine sfântă tămăduită de toate rănile sale și de apostolească vedere, bucurându-se toată noaptea la lăudat pe Dumnezeu minunilor, veselindu-se și cântându i lui Aleluia. Înfricoșându-se, străjerii temniți au fugit, iar cei legați ziceau către sfântă, iată, deschide, de, iată deschise sunt ușile, mergi unde voiești, dar ea le-a răspuns să nu -mi fie... Mia mă lipsit de cununa mucenicească și aduce pe străjeri în primejdie. Deci pentru o înțelepciune ca aceasta te cinstim așa. Bucură de turn neclintit, bucură de zid nebirit, bucură de viță aleasă, bucură de stâlpare cerească, bucură de pasăre înalt zburătoare, bucură de aur lămurit trecut prin foc și chinuri, bucură de pildă, de viață, care luminezi mintea noastră, bucură-te ceea ce depărtezi de la noi întunericul necredinței. Bucură-te odrasle, sfântă din păgâni, bucură-te lauda bisericii, bucură-te sfântă agată fecioară, Mucenița lui Hristos. Chinurile cu vitejie răbdându-le și credința creștină limpe de vestind, ai fost dusă în temniță, iar acolo. Ți-ai ridicat mâinile la rugăciune zicând, mulțumesc ție, Doamne, că m-ai înfrânicit a pătimi pentru numele Tău. Deci ascultă-mă în ceasul acesta și dăm să trec la tine după mila ta cea bogată. Așa rugându-te, ți-ai dat sufletul în mâinile lui Hristos cântând Aleluia. Aducându-ți se toți cetățenii la prohodirea cinstitului trup al Sfintei Mucenice, un înger în chipul unui tânăr a pus în raclă o tăbliță de piatră pe care era scris așa, minte cu viață, cinste de la Dumnezeu și izbăvire patriei. Și îndată nevăzut s-a făcut, pentru care minune noi păcătoși, în cuvinte de laudă, o cinstem zicând, bucură-te, cea de îngeri însoțită, bucură-te ceea ce ai primit cinste cerească, bucură-te ceea cărei sfinte moaște au fost lăvite prin daruri minunate, bucură-te ceea ce cu mare cinste la îngropare ai fost petrecută, bucură-te ceea ce patriei tale... Ca un mărgăritar alestei dăruit, bucură-te cea a cărei râvnă a fost mărturisită de tăblița de piatră pusă de înger pe racla ta, bucură ceea ce pe pământ ai dus viață îngerească, bucură cea primită de înger într-un îndănțuire cerească, bucură-te cea a cărei porțile cerești frumos împodobite ți s-au deschis, bucură cea mult răudate de uștile cerești, bucură cea primită în mijlocul cetelor mucenicești. Bucură-te ce al cărui cap a fost împodobit cu luminoasă cu nună de Hristos, mirele tău cel ceresc, bucură-te, Sfânta Agata, Fecioară, Mucenița lui Hristos. După săvârșirea fecio fericite Fecioare Agata, ticălosul dregător, vrând ca aleseia versele ea pe neașteptate în râu s-a înnecat, ca alt faraon și a pierit cu sunet, iar numele sfintei până la marginile lumii s-a vestit spre slava lui Dumnezeu, care pentru milele sale dăruite nouă prin Sfinții să-i primește de la noi cântare Aleluia. Trecând un an de la sfârșitul Sfintei, o minune prea slăvită s-a făcut. Muntele Etna, foc mare, vărsând, răsuna foarte pietrele, ca ceara topindu-se și tot poporul. Catani, Cataniei, într-un mare frică fiind a alergat la biserica muceniței Gagata și luând hainele ei cu care era acoperită mormântul, într-un pomenire a smereniei ei au stat împotriva focului, iar focul văzând haina cu rușine s-a stins. Atunci tot poporul cu bucurie mare laudă pe Dumnezeu și pe cinstită muceniță, cuvinte de laude zicând, bucură-te apărătoarea noastră în vreme de primejdii, bucură-te cea care îndrăzneală către Dumnezeu, este nouă facere de minuni. Bucură-te cea prin care ne izbăvim din tot felul de necazuri. Bucură-te ceea ce pe diavoli îngrozești când chemăm numele tău. Bucură-te a cetății tale. Bucură-te sprijinitoare a celor bătrâni și neputincios. Bucură-te ceea ce ai aflat har la Dumnezeu. Bucură-te ceea ce în dar dai tuturor celor necăjiți mângâiere. Bucură-te a tinerilor călă călăuzitoare. Bucură-te dulce mângâitoare. Bucură-te a tuturor creștinilor ajutătoare, bucură-te a fecioarelor păzitoare, bucură-te Sfânta Agătă, Fecioară Mucenița lui Hristos. Cine nu se va mira de răbdarea ta, Sfântă Muceniță, și cine nu se va minuna de darurile cu care te-ai îmbogățit de la cel prea înalt, slăvită fiind în cer și pe pământ, pune numărate minuni pentru care cu mulțumire cântăm prea Sfintei Treime Aleluia. Nu a putut să te întoarcă de la dragostea lui Hristos, nici mânia drăgătorului, nici frica de chinuri și nici temnița, dorind să mori pentru Sfântul Său nume, că, ca să împărtășești cu El în veci, drept aceea noi cu guri nevrednice te cinstim așa. Bucură-te ceea ce acum vezi pe Cel pe care L-ai dorit, bucură-te ceea ce în lumina Sfintei tremte veselești, bucură-te mijlocitoare pentru noi în vremea necazurilor, bucură-te grabnic ajutătoare a creștinilor. bucură cea care mișlocește de la Hristos mântuirea celor ce te cinstesc. Bucură-te vindecătoarea celor care cu credință cinstesc rac la tale moaște. Bucură-te ceea ce împarți tuturor din darurile pe care ți le-a dat Hristos. bucură împlinitoare a cererilor celor de folos. bucură din belșug dătătoare de, de binefaceri. Bucură-te ocrotitoare a celor ce poartă numele tău. Bucură-te slava tuturor creștinilor. Bucură-te, podoabă și lauda bisericilor, bucură-te, Sfânta Agată Fecioară, Mucenița lui Hristos, împodobită fiind cu frumusețile fecioriei și luminată cu strălucirea muceniciei ca o a lui Hristos, ai mers către cămara de nuntă cea din ceruri. Pentru aceasta, astăzi, slăvind praznicul tău în toată lumea, slăvind pe Mântuitor, cel ce te-a slăvit pe tine cântându Aleluia. Străină minune s-a făcut la dormirea ta, Preaslăvită mucenița Agata, că îngerul a dus din cer la mormântul tău tăbliță de piatră scrisă, arătând prin aceasta cum slăvește Dumnezeu pe robii săi, nu numai în cer, ci și pe pământ. De aceea, adunându-ne cu laude de cântări, te fericim zicând, bucură-te fecioară prea frumoasă, bucură-te stea prea luminoasă, bucură-te floare din voile lumii aleasă, bucură-te ceresc mireasă, bucură-te podaba fecioarelor, bucură-te pildă a creștinelor, bucură-te ajutătoare vădvelor, bucură-te îmbucurătoare a mâhniților, bucură-te domolitoare a patimilor, bucură-te resipitoare a poftelor, bucură-te izbăvitoare de farmece, bucură-te izgonitoare a duhurilor rele, bucură-te sfânta Agata, Fecioară Mucenița lui Hristos, precum cerul este împodobit cu stele, așa Fecioară și Mucenița Agata cu multe daruri este împodobită al credinței, al fecioriei și al muceniciei, precum și cu frumosul ei nume, care arată bunătatea ei sufletească. Pentru aceasta s-a dăruit izbăvire patriei sale și pentru noi toți rugătoare, neîncetată, ca una acestă cu îndrăzneală împreună cu ungere și cântă preasfintei treime ale lăudăm, cinstim și ferincim nevoințele tale, mucenița lui Hristos, că biruind lumea și pe diavol te-ai încununat cu, cununa biruinței de la Împăratul Ceresc, mișlocește acum pentru noi toți și izbăvește-ne de vrășmași, de boli și de necazuri, ca dobândim viață cu fapte bune să putem într-un liniște a cânta. Bucură-te cea asupra căreia s-a revărsat darul facerii de minuni. Bucură-te cea preamărită de Stăpânul Hristos, bucură de ceea ce bine ai chipzuit bogăția sufletului. Bucură-te lepădătoare grijilor de pe pământ, bucură-te cea luminată cu har din cer, bucură-te cea căreia slava Domnului ți-a răsărit, bucură-te ceea ce ai călcat trufia vrășmașilor, bucură-te ceea ce ai surpat mândria tiranilor, bucură-te biruitoarea patimilor, bucură-te a bisericii tămâie cu bun miros, bucură-te sufletelor, Bucură-te, tămăduitoarea trupurilor noastre, bucură-te, Sfânta Agătă Fecioară, Mucenița lui Hristos! O prea cinstită și sfântă dintre păgânii aleasa lui Hristos logodită, prea răudată Agata, cea cu nume mare, podoaba mucenicilor, roagă-te pentru noi care cinstim acum cu dragoste pătimirea ta, ca să aflăm dezlegare de greșeli, iar în ziua aceea de apoi să-l faci pe judecătorul milostiv față de noi, ca mântuind, mântuindu-ne să cântăm lui Dumnezeu împreună cu tine, aleluia! o prea cinstită și sfântă dintre păgânea leasă și lui Hristos, logodită, prea lăudată Agata, cea cu nume mare, podaba mucenicilor, roagă-te pentru noi care cinstim acum cu dragoste pătimirea ta, ca să aflăm dezlegare de greșeli, iar în ziua cea de apoi să-l faci pe judecătorul milostiv față de noi, ca mântuindu-ne să cântăm lui Dumnezeu împreună cu tine, aleluia! O prea cinstită și sfântă dintre păgâni aleasă și lui Hristos logodită, prea lăudată Agata, cea cu nume mare, podoabă mucenicilor, roagă pentru noi care cinstim acum cu dragoste pătimirea ta, ca să aflăm dezlegare de greșeli, iar în ziua aceea de-apoi să-L faci pe judecătorul milostiv față de noi, ca mântuindu-ne, să cântăm lui Dumnezeu împreună cu tine, aleluia! Pe când va fi cu putință să lăudăm? Din dragoste duhovnicească, mucenicește-le nevoințe ale fericitei Agata, cuvinte de lauda aducând la pomenirea ei și zicând, Bucură-te, mireasa lui Hristos, bucură-te, aficiarilor podoaba aleasă, bucură-te, odora cetelor celor de sus, bucură-te, stea luminoasă a cerului, bucură-te, rază frumoasă a bisericii, bucură-te, ajutătoarea tuturor creștinilor, bucură-te, tămăduitoarea bolnavilor, bucură-te, apărătoare a cetății tale, bucură-te, izvoritoare de minuni, bucură-te, grabnic spreșinitoare a celor ce te roagă, bucură-te, izbăvitoare a celor nepăstuiți, bucură-te, risipitoare de vrășmași, bucură-te, Sfânta Agată Feceară Mucenița lui Hristos. A cinstine voințele și luptele Sfinților Mucenici cu cernic lucru se arată bine plăcutului Dumnezeu și de mult folos sufletele noastre pentru aceasta, aducându-ne încântări de laudă să cinstim pe Feceara Agata. Blăstarul Siciliei zicând, bucură-te Sfânta Agata Fecioară, Mucenița lui Hristos, numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin.